bună masă cu mătră, tiii, dar și mai de pește ai, dar dă șănii, măcar așa o leacă când îi poftă. Ia mai puneți pofta în cui cu metri, că doar nu pentru gustul altuia m-am munșit eu. Dacă ți-e așa de poftă, du-te și dumitale și moaie-ți coada în baltă ca mine și ia vei pește să mănânci cât îi vrei. Da, învață-mă, te rog, cu mătră, că eu nu știu cum se prinde peștele. Atunci vulpea răjă dință și-i zise: la lei cu metri, dragă, dar nu știi că nevoia te aduce pe unde nu ți-i voia și te învață ce nici nu gândești? Ascultă, cu metri, vrei să mănânci pești? Du-te de sară la băltoaca aceea din marginea pădurii, vâră-ți coada în apă și stai pe loc fără să te miști până dinspre zâu. Atunci smuncește vârtos primal și ai să scoți o mulțime de pești, poate că îndoit și întreit cât am scos eu. Ursul săracu, nimai zicând nicio vorbă, aleargă fuga mare la băltoaca din marginea pădurii și își vâră apa în apă toată coada. În acea noapte începuse a bate un vânt așa rece, dingheța limba în gură și chiar cenușa și de sub foc îngheța. Îngheață zdravă și apa din bătoacă și prinde coada ursului ca într-un clește, dragi copii. De la o vreme, ursul, nimai puțin de durerea cozii și de frig, smunșește odată din toată puterea și sărmanul urs, în loc să scoată peștii, rămâne, dragi copii, fără coadă. Începe el acum a mormăi cumplit și a sări în sus de durere și, în ciudat pe vulpii că l-au amăzit, se duce să o ucidă în bătaie. Dar și reata vulpii știa cum să se ferească de mânia ursului. Ea ieșise din vizuină și se vârâsă în scorbura unui copac din apropiere și când văzu pe urs că vine fără de coadă, începu a striga: hei, cu mătri, dar ți-o mâncat peștii coada? Ori ai fost pre lacom și ai vrut să nu mai rămână pești în baltă? Ursul, auzând că încă îl mai ieși în râs, se înciudează și mai tare și răpide iute spre copac, dar gura scorburii fiind strâmtă, ursul nu putea să încapă înăuntru. Atunci el caută o creangă cu cârlic și începe a cotrobăi prin scorbură ca să scoată vulpea afară și să-i dea de cheltuială. Dar când apucă ursul de picior vulpea, i-a strigat: tragi, băi, nătărăule, tragi, mie nici nu-mi pasă că tragi de copac. Iar când aninacre în cârligul de copac, i-a strigat: văleu, cu mătrei, nu tragi că rup piciorul. În zadar sonă căjut ursul, de curgeau sudorile, că tot n-a putut să scoată vulpea din scorbura copacului. Și uite așa, o rămas ursul păcălit de vulpi. Noapte bună, dragi copii!